Salutare frații mei, astăzi venim cu reacție la MGL Contact Fatal 3. Mergem puțin prin descriere și avem așa. Producer by Gav. Ok. Video editor Tudor Costache și o întreagă echipă de producție. Bun, îi dăm și noi like-ul și să nu mai stăm pe gânduri, să trecem la reacție. Bun, hai să vedem. Ok. Deci aici avem o întreagă poveste. Ok, această femeie face ceva, o incantație. Ăștia zic că sunt bolnav. Ah, ok. Gen, l-a chemat pe MGL cum ar veni. Gen, l-a invocat. Ok, bun. Mamă, ce... E forță rău de tot ce efect a folosit aici. Presupun că e un cearșaf, dar ce... Ăștia zic că sunt bolnav. Au intuit corect. Sunt ca mine, nu ca alții. Nu vreau să fiu perfect. Comportament infect, doar fiindcă sunt direct. Noi suflu în curs să pună pe numele meu respect. Mamă, mâncați aia. Mi-au dispărut bunele maniere și nu le simt lipsa. Mă simt ca Baba Vanga, că am prezis apocalipsa. Dacă vor să-mi atrag atenția, să crească miza. Și spune-ne cum ne faci plata Mastercard sau Visa. Bum, lovituri fatale dau. Bum, șmecher doar li s-a făcut foame dau. Ești vărul de-l știe pe cutare. Pune stricoul pe tine să nu răciși la o vară. Ar trebui să mă pocăiesc de pe acum ca să îmi spele Dumnezeu păcatele. Băi, cât de... Deci n-am cuvinte cât de bine a fost realizat clipul. Deci se vede că e o întreagă echipă în spate la producție. Deci e o întreagă echipă, băi, nu pot să-mi dau seama. Deci e... Și efecte și tot. Mormânt cu ele. Să nu fiu spurcat când ăștia n-au ce să ofere. Și se vând ca să facă reclame la păcănele. Te facă banii doar ca să fii sus. Dă-ți la muie și să n-ai nimic de spus. Produceți bani și să nu ieși rău. Cum e să ai o întreagă carieră formată din fake. Răspund că-mi vreau, nu când mi se cere, asta-i problema. Și ce răspuns că din două versuri le închei cariera. Care carieră? De fapt cred că aici era problema. N-ai nicio carieră când ai disuri la Macarena. Ok, avem și o bucățică dată așa înapoi, o săgeată, bam! Ăștia zic că sunt bolnav. Au intuit corect. Sunt ca mine, nu ca alții. Nu vreau să fiu perfect. Comportament infect, doar fiindcă sunt direct. Noi suflu în curs să pună pe numele meu respect. Ia, pică drapul, hai! Mi-au dispărut bunele maniere și nu le simt lipsa. Mă simt ca Baba Vanga, că am prezis apocalipsa. Dacă vor să-mi atrag atenția, să crească miza. Și spune-ne cum ne faci plata Mastercard sau Visa. Bum, lovituri fatale dau. Bum, șmecher doar li s-a făcut foame dau. Ești vărul de-l știe pe cutare. Pune stricoul pe tine să nu răciși la o vară dau. Băi, băiatule, cum e finalul? Băi, la alt nivel. La alt nivel clipul ăsta. Ok, deci clipul ăsta este la alt nivel, deci
oricum MGL rupe, deci pe partea de drill mi se pare, după părerea mea, sincer, cel mai bun artist. Deci MGL e cel mai bun artist pe partea de drill. Rupe grav de tot și clipul ăsta cum a fost realizat. Hai de capul, nu, n-am cuvinte. Deci nu am cuvinte. Da, cam asta a fost reacția. Eu am fost Costin. Până data viitoare nu uita să lași tu un like, un subscribe, un comentariu să îmi spui la ce ai vrea să mai reacționez. Iar noi ne auzim. Bye!